Salutare! Eu sunt Bogdan și bine ați venit la un vlog util. În videoul de astăzi v-am pregătit o mașină hatchback, o mașină ușor de parcat, ideală pentru o familie cât și pentru un tânăr, cu un design destul de aspectuos, cu dotări premium, care poate să ajungă de la 2800 până la 4000 de euro, aceste prețuri variind în funcție de motorizări, cât și de dotările acesteia. La interior avem un ecran monocrom, un volan pe două reglaje, atât pe adâncime cât pe și înălțime, o cutie de viteze în 5 rapoarte, un SP cuplabil și decuplabil la buton, radio CD cu MP3, dublu climatronic, încălzire în scaune, 4 geamuri electrice, oglinzi pliabile electric și încălzite, spații de depozitare destul de mari, avem un torpedou refrigent și o cotieră refrigentă aici. Sus avem foarte multe spații de depozitare. Aceasta a venit cu o opțiune Family Pack cu mai multe sertare. În spate avem două guri de ventilație care ies din cotieră, o priză de 12 V și un suport de pahare. O cotieră pentru cei ce stau în spate. Iar după cum puteți observa, la picioare este destul de mult loc în care puteți să stați destul de comod. În spate avem un cărlic de remorcare de fabrică, stopuri pe LED. Geamurile din spate sunt ionizate de fabrică. Cum vedeți, portbagajul este destul de mare pentru un hatchback compact. Are aproximativ 350 de litri. În cele ce urmează vrem să facem și o probă cu aceasta, să vedem cum se comportă la drum. În treapta a patra de viteză puteți și dumneavoastră vedea consumul instant la 60 de km la oră. Acum încercăm să accelerăm un pic până la 80 de km la oră și să stabilizăm viteza. Undeva la real la vreo 3 litri la 100 de km. 3,5. Acum vom face o verificare de la 0 la 100 de km. Acesta a fost vlogul de astăzi alături de Golf 5 Plus. Ne revedem data viitoare cu un nou vlog și cu o nouă mașină.